Bună ziua și bine v-am găsit. Astăzi suntem pe 17 iulie. Aseară, după ce am trecut un pic pe la serviciul de oameni, ne-au reparat și acum suntem gata de treabă. Bun. Acum, astăzi o să vă prezint această familie. A fost unificată între timp. Și să vedem cam cum organizăm cuibul, ce s-a întâmplat între timp. Ia să vedem. A fost 3 zile de frig, foarte frig aici la mine în zona. Și ce să-i fac? Asta este, a fost frig. Acum să văd dacă matca a venit în partea asta la altă. Să facem, încă n-a consumat ulei esențial. Și asta este o colonie unificată. Să vă arăt. Cuibul se extinde pe 6 rame din buzunar. Plus încă 7 aici. E bine. Da, să vedem. Ce ne interesează este oatul măcii. Aici are ea un pic de grame, de stimulare. Să vedem dacă a golit-o. Dacă o putem folosi ca ramă pentru oat. Da, este o ramă foarte bună de oat. Super, super. Bun. Iată așa, acum să urmărim ce s-a întâmplat. Această colonie a fost unificată și trebuie să arate bine. Să sperăm că arată bine. Iată ultima ramă. Și ce văd eu aici? Deci, cum am zis în filmul trecut, aici s-a făcut bezmet. Ia să vedem. Va trebui să scutur aceste rame. Aici, deci am întârziat un pic cu unificarea. Uitați aici. Acum ce mă interesează, aici văd că sunt căpăcite de... Deci a fost albină care a început să ouă. Ia să văd pe câte rame e problema aceasta. A trebuit să scutur acea albină. Deci am întârziat cu unificarea. Știam că sunt la limită. Da, și aici la fel. Uitați ce grozăvie. Încă problemă gravă aici. Gravă. Nu credeam că se va întâmpla așa repede, dar s-a întâmplat. Iată ce surpriză urâtă! Singurul lucru ce e că nu sunt ouă. Dar vă dați seama că este toate trebuie să le scutur și să le rade. Să stric toate celulele respective, deci astea 3 rame.
așa se întâmplă. Aici avem totuși ouă depuse. Avem și matca aici, deci matca este aici. Iată. Nu se vede, aici în partea de jos. Ea își depune foarte bine ouă. Acum, singura grijă mea este să nu cumva să fie această matcă trântoriță. Și n-ar fi exclus. Dacă este o matcă trântoriță, atunci ar putea fi o problemă. Ca să observ acest lucru, eu acum nu știu acest lucru, sigur, mă îndoiesc să fie ea. O să-i fac un semn această ramă. Fiindcă dacă ea a fost acceptată de colonie, o să o pun un pic separat. O punem un pic separat să căutăm, să vedem dacă există și cea, mai există vreo matcă. Dacă nu, trebuie să o las timp de 6 zile, să vedem dacă nu cumva este o matcă trântoriță. Dacă este o matcă trântoriță, atunci vom veni cu o matcă bună și vom înlocui. Iată, punem aici matca asta. Lăsăm aici. Și continuăm. Iasă. O să vă arăt, ramele care erau în cuib sunt bune. Și vom căuta matcă. Iată ce frumoase sunt aceste rame. Așa sunt ele. Căpăcite. Albina nu se omoară între ea. Dar totuși voi căuta și încă o matcă. Dacă găsesc încă o matcă și ea este în cuib, atunci știu că această matcă este trântoriță. Totuși, cred că ea era bezmetită, fiindcă pe această ramă avem larve. Iată, avem larve și ouă și ei arată bine această ramă. Deci eu consider că e matcă bună, doar ramele au fost ouate înainte de o matcă sau o albină bezmet sau trântoriță, sau albină trântoriță. Matca trântoriță și albina bezmetică, așa e părere. Mă mai încurc în cele două afirmații. De aici acum eclozează albina. E bine. Arată bine. Deci dacă a fost o matcă trântoriță, ea a fost eliminată de către albină, fiind depistată, ca fiind o matcă care nu-i bună. Iată ulei esențial, mai așteptăm că n-au consumat tot, din cauza n-au consumat. Sunt totuși să verific
face aceasta. O ramă de aici. Aici nici nu mă așteptam să am puier. E o ramă frumos construită. Știu că marca o am acolo, văd că este marca cea bună. N-are rost să mai verific aici, acolo e ok treaba. În schimb, aici acele rame care au fost unificate cu întârziere, din păcate am întârziat, nu mult, n-am întârziat mult, dar am întârziat vreo câteva zile și asta s-a întâmplat. Acum, din păcate, este un efort depus de a vine suplimentar, din cauza că a crescut albina, a crescut aceste celule care nu sunt bune de nimic, deci. Acum o să-i dau și o altă treabă mai suplimentar. Se pare că toată lumea s-a îmbolnăvit odată cu mine și albinele. Iată, stric toate celulele acestea. Albina o să o curețe și sper eu să depună matca. O să-i dau ei că o consumă, acel lăptișor care este, albina o consumă. O să pun aici deasupra. Iată. Așa. O situație destul de urâtă. Cum am zis, e păcat de energia albinei care a construit aceste celule. Bun, asta o dăm, albina o să o curețe, o să mai apară celule, așa un pic de distanță, vor mai apărea celule din acestea, mai degrabă cred că a fost o matcă trântoriță decât bezmet. De ce zic acest lucru? Că aici e o altă celulă cu celulă frumos și din acest motiv. A fost o matcă trântoriță și prin unificare a fost eliminat. Bun. Deci cam atâta facem. Lăsăm în pace și vedem peste alte 7 zile aproximativ. Ea se va dezvolta și va reveni. Așa. El consumă. E albina consumă această materie primă. Este o materie primă de răptișor și ce mai adună albina de aici. Nu pot să zic că este o greșeală foarte gravă, dar se întâmplă. Iată că se întâmplă. Dacă mai aveți de-a face cu așa ceva, asta e soluția.
să salvăm ce se poate. Schimb ramele acestea. Iată o altă ramă care o voi scutura. Și cam atâta pe ziua de azi. Ați văzut ce s-a întâmplat aici. Deci, o matcă trântărițe și rame stricate. Aici, dacă are cloza, acum aceste trântori nu sunt bune de nimic, aș face numai pagubă peste tot. Așa mai bine le rupem noi, le distrugem. Și asta este. Adăugăm rama cu matca înapoi și gata. Sperăm să fie bine.